Totul pentru familia mea, episodul 56. Povestea incredibilă a ultimului episod din sezonul 2 al serialului turcesc emoționează până la lacrimi de fericire. După moartea lui Kadir, povestea ultimei părți al celui de-a doilea sezon începe din punctul în care Asiye și Aybike au fost implicate într-o luptă verbală și verișoara ei s-a dezechilibrat și a căzut în dulapul de sticlă de pe holul școlii. Toți studenții se adună și Aybike este dusă de urgență la spital. Din fericire, fata scapă doar cu câteva zgârieturi și o fisură ușoară la braț. Însă mama ei este foarte revoltată pe Asiye și o învinovățește de cele întâmplate. Ber, iubitul fetei, fratele și verișorii ei așteaptă alături de Doruk momentul oportun să intre în vizită la ea. Orhan, tatălui Aybike, nu știe de situație și pleacă într-o vacanță împreună cu Gionul, unde bărbatul este cerut în căsătorie de proprietara restaurantului în care lucrează. Fiul său, Olcan, îl caută la telefon și din cauza că nu-i răspunde, se duce la restaurant și acolo află de la un vecin că proprietara restaurantului a plecat în vacanță pentru 2 zile. Asiye și Omer găzduiesc o doamnă pe nume Sevgi care are boala Alzheimer și vine la ei acasă din greșeală. Bătrânica nu are pe nimeni și Asiye o numește mătușă. În timp ce Asiye și Omer sunt la verișoara ei, bunicuța se simte rău și ajunge la spital. Vecina lor îi sună să meargă imediat la spital pentru că sora lor mai mică a trecut printr-o spierătură groaznică. Ajunși acolo, află că mătușa Sevgi a renunțat la lupta cu viața din cauza unei supărări mari și nu a mai urmat tratamentul pentru cancer, așa că boala a evoluat. Ismail, bărbatul care are grijă de bunicuță, recunoaște de față cu doctorița că în zadar a încercat să o convingă să nu renunțe la tratament. Frații Eren se întristează și Omer îi spune bunicuței să nu-l lase pentru că i-a pierdut deja pe toți cei dragi lui și nu poate să facă față să o piardă și pe ea pentru că o iubește. Cuvintele nepotului ei o emoționează până la lacrimi și acceptă să urmeze tratamentul. În timp ce Asiye și Omer se duc să își ia diplomele de la colegiul Ataman, cei de la spital decid că mătușa Sevgi să plece în străinătate pentru a urma tratamentul. Akif pierde totul și ajunge pe stradă. Da, ați auzit bine. Nebahat, care a fost trădată de soțul ei în fel și chip, a câștigat lupta cu Akif, răzbunându-se de toate aceste trădări și lucrurile pe care i le-a făcut. Ajutată de Ayla și Suzan, îi ia toate proprietățile și averea lui Akif. După despărțirea lui Nebahat, Akif locuiește cu Suzan, care îl dă afară din casa cumpărată de Nebahat și astfel se răzbună pe el pentru că i-a distrus viața, reproșându-i că din cauza lui a părăsit-o și fiica ei, Harika. Aybike și Asiye, care sunt supărate una pe cealaltă, se împacă din nou și anul școlar se încheie. Asiye devine cea mai bună elevă a anului și bonus peste această surpriză, fata primește un cadou și de la Doruk pentru că este cea mai bună iubită din lume și îi pune o coroniță din flori pe cap. Planurile răutăcioase a lui Shengul nu s-au terminat încă. Ea se împrumută de la Nebahat și își recuperează casa, iar când Asiye și Omer revin acasă, îi dă afară din casă, fluturându-le actul de proprietate. Asiye și Omer o iau pe micuța Emel și pleacă la restaurant în speranța că vor putea rămâne la unchiul lor peste noapte. Din cauza că Orhan este plecat în vacanță și de la spital află că mătușa Sevgi a plecat, iar Ismail este de negăsit, își petrec noaptea în parc pe o bancă. Între timp, Orhan se întoarce din vacanță și se duce să-și vadă copiii. El este foarte îngrijorat când își vede fata legată la braț. El vrea să se apropie să vadă ce s-a întâmplat, dar Shengul nu-i permite și după ce o jignește pe Gionul, îl alungă când aude că urmează să se căsătorească cu acea femeie. După plecarea lor, Shengul se simte rău și când merge la spital află că este însărcinată.
Nebahat și Suzan, care și-au pierdut toate bunurile, au reușit să recupereze o parte din avere și pleacă împreună cu Ayla în vacanță. Doamna Sevgi a plecat în străinătate pentru tratament și la plecare a lăsat un cadou pentru frații Eren. Ismail îi duce cu mașina în curtea unei case luxoase și le spune că aceasta a fost dorința mătușii Sevgi și de acum încolo acea casă le aparține. Scena ultimului episod din cel de-al doilea sezon se termină cu fețele zâmbitoare a fraților Eren. Ei bine, dragi prieteni, un alt videoclip s-a încheiat. Vă mulțumim că ne-ați fost alături până la final. Acesta este ultimul episod al celui de-al doilea sezon din serialul turcesc Totul pentru familia mea. Un alt episod grozav vă pregătim, dar până atunci aveți grijă de voi și de toți cei dragi vouă. Dacă v-a plăcut prezentarea, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul nostru de YouTube. De asemenea, nu uitați să ne scrieți opiniile și criticile voastre în comentarii.